Salutare toată lumea, astăzi o să fac o promovare la serverul Play for the Win. Uitați și adresa. E așa. Și port e ăsta. 11690. Acesta este portul. Deci și intrați când vreți. Ce să vă zic, dacă vreți să mă căutați, eu numele de uitați-mi și numele de Tiger Marius, rog. Dacă vreți să fac un clan, o să fac bază și de asta, dacă vreți să intrați, și clanul meu, dacă tine să zice, vă rog să facați, nu ziceți, băi, vreau să intru în clanul tău, sunt după YouTube. Și te bag imediat în clan. Asta a fost promovarea și ne vedem.